Deci, la întrebarea aceasta, ce este geometria? Probabil că aș primi foarte multe răspunsuri dacă v-aș adresa-o și poate și voi. Ați fi destul de contrariat să vedeți că nu puteți să răspundeți chiar ușor la această întrebare. Este o întrebare grea. La întrebarea aceasta va răspunde acest curs. Acum să luăm o problemă simplă, pentru că doresc prin câteva probleme simple să vă spun care este lumea geometriei și pe urmă să vedem cum trebuie să ajungem la acea lume a geometriei. Deci problema simplă, problema 1, se referă la un triunghi ABC. L-am desenat. Și în acest triunghi am să duc înălțimea aceasta din A pe BC. Deci am dus o perpendiculară din A pe BC. Să zicem AD și am dus o perpendiculară din B pe AC și să notez această perpendiculară cu BE. Bun. Punctul acesta de aici, de intersecția două înălțimi, se numește ortocentru și se notează de obicei la noi la geometrie cu litera H. Este ortocentru. Se poate demonstra că și cea de-a treia înălțime trece pe aici, dar asta o să vedem puțin mai încolo. Am să iau mijlocul laturii BC. Și acest mijloc al laturii BC aș putea să-l notez cu M. Iar această dreaptă AM, deci dreapta care unește un vârf al triunghiului cu mijlocul laturii, se numește mediană. La fel, dacă voi considera mijlocul acestei laturi de aici, deci este, să-l notez cu o literă, să-l notez cu litera N, așa, am încă o mediană și această mediană este BN. AN și BN se întâlnesc într-un punct foarte important al geometriei triunghiului, care se numește centrul de greutate, G. De fapt, toate medianele trec prin G. Acum am să consider perpendiculara în M pe latura BC și perpendiculara în N pe latura BC. Punctul acesta de aici este punctul de intersecție a două mediatoare. Deci pentru că aceste perpendiculare sunt mediatoare și acest punct, am să șterg surplusul de aici, că am să încerc să-l notez în partea aceasta, este punctul O, centrul cercului circumscris triunghiului. Adică, cu alte cuvinte, dacă aș desena AO, PO, CO, aș avea trei segmente egale. Deci, cu alte cuvinte, dacă aș pune un compas cu vârful lui în O, adică cu partea aceea cu cuiu, și mișc cealaltă cu mărimea segmentului AO, compasul se va roti și va ajunge din A în B, din B în C și din C în A, deci va descrie un cerc în jurul triunghiului ABC. De exemplu, problema asta 1 ne cere să arătăm, deci în concluzie, pentru problema aceasta 1, este să arătăm că punctele H, G și O sunt coliniare. Probabil că mulți dintre voi știu această problemă. Domn profesor? Da, da. Nu este chiar dreapta lui Euler? Ba da,
Tocmai de asta am și spus, probabil dintre mulți dintre voi știu această problemă, avem de a face cu o dreaptă importantă asociată unui triunghi, dreapta lui Euler. Am să fac un comentariu. Există o pagină de internet unde găsiți toate punctele, dreptele și cercurile importante asociate unui triunghi. Sunt în număr incredibil de mare. Sunt mii. Deci, cu alte cuvinte, geometria îți permite să construiești tot felul de puncte importante, de drepte importante. Deci noi în această problemă am dori să arătăm că dacă unim O cu G, l-am unit. Așa. Și am să pun așa un semn de semidreaptă aici, adică OG este partea cu verde. Și dacă unim O cu H și luăm altă semidreaptă, aș vrea să arăt că punctele H, G și O sunt coliniare, arătând că semidreptele GH și GO sunt în prelungire. Deci, pentru demonstrație, pentru a soluționa problema aceasta, hai să stabilim un limbaj. De câte ori avem o teoremă, o lemă sau o propoziție, ceea ce facem este să demonstrăm acel rezultat. În momentul când formulăm o problemă, ceea ce dorim este să o rezolvăm și ca urmare să dăm soluția. Soluția acestei probleme, deci vom arăta că semidreptele GH și GO sunt în prelungire. Acum există o chestie, câte ori am o dreaptă dată un punct pe ea și din acel punct o semidreaptă în partea asta și o altă semidreaptă în partea asta, se poate demonstra că semidreptele sunt în prelungire, arătând, de exemplu, că aceste două unghiuri sunt egale. Deci unghiul alfa de aici este egal cu unghiul beta. Deci dacă alfa e egal cu beta, semidreapta, să o notăm S1, și semidreapta S2 sunt în prelungire. Și această tehnică o să o aplicăm și aici. Deci cumva rolul dreptei îl joacă AM. Rolul dreptei îl joacă AM. Rolul semidreptelor este jucat de GH și GO. Deci noi am dori să arătăm că unghiul acesta este egal cu unghiul acesta. Și dacă arătăm chestia aceasta, problema este terminată. Deci vreau să arăt că HGA unghi este congruent cu unghiul OGM. Nu este ușor. Nu va fi ușor. Tocmai de asta am pornit cu această problemă, pentru că va trebui să încercăm să vedem de unde scoatem această idee. Păi, probabil că ideea de bază îmi permite să hașurez ușor cu verde. Ideea de bază ar fi să arătăm că triunghiul acesta și triunghiul acesta, adică triunghiurile AHG și MOG, sunt asemenea. Deci pentru a reuși să dau soluția, vreau să arăt asta,
Iar pentru această egalitate de unghiuri HGA congruent cu OGM, arăt că triunghiul AHG este asemenea cu triunghiul hai să schimb cu literele frumos ca să se semene cu cu AHG, să-l privim la fel. M O G. Vreau să arăt asta. Pentru a arăta asta, trebuie să le încadrez triunghiurile într-un caz de asemănare. Și știm că există două cazuri de asemănare. Cazul unghi-unghi, păi, nu pot să-l folosesc aici, pentru că dacă aș găsi că două unghiuri sunt respectiv egale pentru cele două triunghiuri, atunci aș putea afirma direct că al treilea unghi așa, este egal. Deci nu pot să folosesc asta. Va trebui să folosesc cazul, am să scriu cu roșu aici frumos, următor. Adică voi arăta că AH supra MO este egal cu AG supra GM și voi mai arăta că unghiul HAG este congruent cu unghiul OMG. Bine, acum toți ați observat din start că asta e cel mai simplu lucru. Adică vreți să arătați că unghiul acesta de aici, OMG, este egal cu unghiul acesta de aici. Păi, aceste două unghiuri sunt foarte clar egale datorită faptului că aveți AH este paralel cu MO, AH este paralel cu MO și dreapta AM este secantă. Secantă. Deci, cu alte cuvinte, aici dacă scriu alterne interne, s-a terminat. De ce AH și MO sunt paralele? Pentru că amândouă sunt perpendiculare pe BC. Deci AH, virgulă MO, perpendiculare pe BC, deci rezultă că sunt paralele, iar cum AM este secantă, rezultă că avem niște unghiuri alterne interne. Acum, ca să poți să spui că AH pe MO egal cu AG pe GM, adică suntem în cazul acela special de asemănare, mai puțin folosit și pe care elevii îl pricep mai greu, ar trebui cumva să știu ceva despre mărimea segmentelor sau posibilitatea de a le compara. Și aici vine marea idee. Și marea idee am să o subliniez ducând MN. MN-ul este linie mijlocie. Deci este jumătate din AB. MN-ul este jumătate din AB. Deci dacă construiesc MN, automat mi-a apărut triunghiul OMN. Și automat mă pot uita și la triunghiul din partea aceasta, la triunghiul HAB. Păi, când mă uit la cele două triunghiuri, deci, în momentul când mă uit la triunghiul AHB și mă uit la triunghiul MON, păi eu observ că ele sunt asemenea, pentru că sunt triunghiuri cu laturile paralele. Și dacă sunt asemenea, relația AH pe MO egal cu AG pe GM egal cu 2 rezultă din asemănarea. Și egal cu 2 pentru că raportul de asemănare este cât este AB supra MN. Iar cum MN este linie mijlocie, raportul AB pe MN este 2. Păi, în acest moment, gata, rezultă ceea ce doream, adică rezultă că triunghiul AHG, nu înțeleg de ce nu scrie așa, triunghiul AHG este
Deci să ștergem aici. Nu știu de ce face asta. Bun. Deci mai luăm o dată. Vreau să șterg. E ca și cum ar avea o zonă din ecran care nu funcționează. Bun, am reușit. Deci, din această chestie de aici. Ok. Din această chestie de aici rezultă asemănarea, iar din asemănare, celelalte elemente care trebuie să fie congruente, unghiurile, cu alte cuvinte, sunt congruente. Deci va rezulta că HGA este congruent cu OGM. Deci s-a terminat. Aceasta este problema. Sunt coliniere datorită faptului că niște unghiuri, să zicem, acesta este beta și acesta este alfa, sunt egale. Și ca să arătăm că acelea sunt egale, s-au făcut niște raționamente. N-a fost foarte simplu, nu este nici foarte complicat. Aceasta este o problemă frumoasă de geometrie care pune în evidență o dreaptă importantă în geometria triunghiului. Așa. Deci, aceasta a fost problema 1. Bineînțeles că toată lumea aleagă această problemă de următoarea problemă. În literatura română este cunoscută sub numele de cercul celor 9 puncte și în mod greșit se spune că este cercul lui Euler, pentru că acest cerc este al lui Feuerbach și Brianchon. Ăștia doi, deci am să scriu cercul celor 9 puncte. Așa, am să scriu Brianchon. Feuerbach. Așa. Am să scriu cuvântul Euler și am să-l tai pentru că nu este Euler cel care l-a găsit și nu l-a interesat acest cerc. Și ideea pentru această problemă cu cercul celor 9 puncte este de tipul următor. Am ABC cerc și am să duc din nou cele două înălțimi pe care le-am văzut în problema precedentă. Așa. Hai să, ca să fie mai simplu, am să notez cu A1 piciorul acesta și cu B1 piciorul acesta. Acesta rămâne punctul H. Dacă e nevoie să-l mut, îl voi muta. Am să iau mijlocul A' și B' al laturilor BC și AC și am să consider și mijlocul. Am să cobor puțin mai mult pe B' pentru că pare că nu este la locul lui aici. Am să îl șterg și pe H de unde este și hai să vedem, să zicem că aici undeva este B' și aici este C', mijlocul lui AB. Bun. Și am să mă uit la patrulaterul C', B', A', A1. Deci C', B', A',
A1. Mă uit la el și ce constat despre acest patru latern? Păi, ce prim B prim? Este paralel cu BC, care BC conține, semnul de conține este inclus invers, A1 A prim. Așa. Deci asta înseamnă că patrulaterul este un trapez. Asta având în vedere și că A prim B prim nu poate să fie paralel cu C prim A1. Poate să fie paralel doar cu AB pentru că este linie mijlocie. Și dacă ar fi paralel și cu C prim A1, prin punctul C prim ar trece două paralele la A prim B prim, ceea ce nu se poate. Deci este clar că, având în vedere această situație, rezultă că C prim B prim A prim A1 trapez. Mai mult, așa cum ați spus și voi că A prim B prim este egal cu AB pe 2, pentru că este linie mijlocie, așa, conduce la, am să scriu egal cu, și am să zic A1 C prim, datorită faptului că în triunghiul ăsta pe care l-am desenat aici, în triunghiul A, A1, B, în care unghiul A1 este de 90 de grade, așa, se întâmplă că A1C' este mediană și dacă este mediană, mărimea acestei mediane, adică acestui segment, este exact egală cu AC', exact egală cu BC'. Deci, cu alte cuvinte, A'C' mediană și va fi egală cu, segmentul va fi egal cu BC', egal cu AC', și asta înseamnă că este egală cu AB pe 2. Deci, am obținut că A'B' egal cu A1C'. Deci, dacă mă uit la acest trapez de aici, această latură de aici, hai să o facem cu altă culoare, să o facem cu albastru. Această latură de aici și această latură de aici sunt egale, pentru că amândouă sunt AB pe 2. Păi asta înseamnă că trapezul este isoscel. Dar o teoremă pe care o știu îmi spune că dacă este isoscel, trapezul este inscriptibil. Și asta înseamnă că cercul care conține punctele A', B', C', adică mijloacele laturilor, va conține obligatoriu punctul A1, care este piciorul unei înălțimi. Picior de înălțime. Deci dacă vă uitați la acest rezultat, noi am demonstrat puțin mai mult aici. Și anume că pe cercul determinat de mijloacele laturilor, le reliefez din nou, mijloacele laturilor triunghiului sunt A', B', C' și pe cercul care trece prin aceste mijloace de laturi și pe care încerc așa să îl desenez. Știu că există piciorul ăsta de înălțime. Pe automat înseamnă că există și piciorul ăsta. Și automat, dacă duc înălțimea din C, există și piciorul ăsta. Deci, cu alte cuvinte, am găsit un cerc care trece prin 6 puncte în acest moment. Am găsit un cerc care trece prin 6 puncte. Deci, iată cercul. Ăsta este cercul celor 9 puncte. Dar deocamdată eu am arătat că sunt numai 6 puncte. E, în cele ce urmează voi arăta că acest punct este un punct special. Și pentru asta voi întoarce pagina. Voi schimba culoarea. Am să desenez rapid triunghiul.
am să scriu ABC, am să duc înălțimea aceasta, A, am zis că este A1, am să duc înălțimea aceasta, B, B1, și am să iau mijlocul segmentului determinat de vârf și de ortocentru. Și vreau să arăt că acest segment face parte din cerc. Din ce cerc? Pe din cercul care trece prin, aici este B prim, prin A prim, mijlocul laturii acestea, și C prim. Păi dacă punctul acesta, hai să-l notăm punctul acesta cu A2, deci vreau A2 aparține cercului care trece prin mijloacele laturilor. Și automat, dacă demonstrez că A2, automat voi demonstra că mijlocul segmentului BH face parte, mijlocul segmentului CH va face parte. Deci cercul va conține mijloacele laturilor, este determinat de ele, picioarele înălțimilor, deci trei mijloace de laturi, trei picioare de înălțim și trei puncte care sunt la jumătatea segmentelor determinate de ortocentru și vârfuri. Deci deocamdată eu vreau să arăt că A2 este pe acest cerc, pe cercul A prim, B prim, C prim și totul se termină. E destul de simplu. Mă uit la această, la acest segment, A2 C prim. Păi A2 C prim este linie mijlocie în triunghiul AHB. În triunghiul AHB. Bun, e linie mijlocie. Foarte tare. Asta înseamnă că A2 C prim este paralel cu BH și să nu uităm că BH este perpendicular pe, este înălțime, deci este, este perpendiculară pe AC. Deci asta înseamnă că rezultă că și A2 C prim este perpendicular pe BH. Deci reținem pentru noi acest rezultat. Acum, perpendicular pe AC. Scuzați-mă, am scris greșit. Foarte bine. Să mă corectați de câte ori greșesc, vă rog frumos. Pe AC. Bun. Acum, haideți să ducem dreapta A prim C prim. A prim C prim. Dacă mă uit la A prim C prim, ea este paralelă cu AC. Deci asta înseamnă că, de fapt, dacă aceste două lucruri împreună ne spun că A2 C prim este, de fapt, perpendicular pe A prim C prim. Și asta înseamnă că unghiul de aici este de 90 de grade. A, pe la fel, la fel se va întâmpla dacă voi considera A prim B prim și A2 B prim. Imediat aici va trebui să corectez, am scris B1 de două ori, deci cu alte cuvinte, aici litera normală este B prim. Deci absolut la fel se arată că unghiul ăsta e de 90 de grade. Adică cu alte cuvinte, ca să spunem așa, pe prima 2, pe prima 2 e paralel cu HC, iar HC este perpendicular pe AB, deși pe AB prim, deci înseamnă că unghiul ăsta de aici este de 90 de grade. Pe asta înseamnă, ia uitați-vă ce frumos rezultă, patrulaterul. Rezultă că patrulaterul
A prim, B prim, A doi, C prim, inscriptibil, inscriptibil. Deci asta înseamnă că A doi aparține cercului determinat de A prim, B prim, C prim. La fel se va arăta și pentru punctul ăsta, la fel se va arăta și pentru punctul ăsta. Deci cercul este completat cu 9 puncte. Am să le desenez cu negru mai clar. Punctul ăsta, punctul ăsta, punctul ăsta, punctul ăsta, punctul ăsta, punctul acesta, punctul acesta și punctul acesta. Acestea sunt cele 9 puncte ale cercului. Și din această demonstrație pe care tocmai am făcut-o, am să duc cu albastru A doia prim pe A doia prim, întrucât unghiul acesta este de 90 de grade, A doia prim este diametru. Devine diametru în cerc. Diametru. Deci asta înseamnă că undeva aici la mijloc este un punct special omega, care este centrul cercului celor 9 puncte, pe care încerc acum să îl desenez cu albastru, în speranța că cât de cât o să iasă. Sigur că există programe, voi deja știți să folosiți GeoGebra și așa mai departe și putea să faceți foarte frumos asta cu programe. Deci eu am desenat cu mâna. Bun, și iată, așa se fac problemele cu raționamente. Deci observăm că în aceste probleme, aceste două probleme pe care le-am făcut până acum, am folosit diverse noțiuni, paralelism, patru latere inscriptibile, caz de asemănare, cazul 2, că m-am mai spus că există un caz. Am făcut raționamente legate de colinearitate, unghiuri cu laturile în prelungire, asemănări care erau obținute prin adăugarea de linii în figură, astfel încât să putem să ne construim lumea. Deci, geometria așa arată. Ea este mai grea pentru copii, pentru că presupune că ei trebuie să înceapă să facă raționamente. Să vadă că, să spunem așa, alfa implică pe beta, beta implică pe gamma, gamma implică pe delta și dacă am obținut această implicație din alfa implică pe delta, de fapt pot să obțin în mod echivalent și epsilon implică pe iota. Și atunci pot să trag niște concluzii legate de toate aceste lucruri și asta înseamnă că construiesc o soluție, adică dau o demonstrație a unui fapt pe care doresc să-l demonstrez. Adică eu aș dori să arăt în cazul de față că cele 9 puncte sunt pe același cerc și încep să fac raționamente ca să arăt că ele într-adevăr sunt pe același cerc. Un cerc este determinat de 3 puncte. Vom vedea că am folosit chestia aceasta în sensul că am luat cercul determinat de mijloacele laturilor și am arătat că pe el se află pe rând picioarele înălțimilor și mijloacele segmentelor determinate de ortocentru și vârfuri. Cele 3 puncte sunt coliniare pentru că și am făcut raționamente de tipul celor descris anterior, în sensul că am folosit ideea aceea că unghiurile cu laturile în prelungire sunt egale. Și invers, dacă am o dreaptă și două semidrepte, astfel încât formează unghiuri egale în raport cu dreapta respectivă, atunci cele două semidrepte sunt în prelungire. Și așa mai departe. Și pentru ca să arătăm că cele două unghiuri sunt egale, le-am încadrat în niște triunghiuri asemenea. Ca să demonstrăm că triunghiurile acelea sunt asemenea, am folosit alte triunghiuri asemenea. A fost nevoie de idei, iar copiii nu pot să ajungă la idei decât prin voi. Adică, să nu credeți că se va întâmpla
ca în clasa voastră să fie vreunul care să știe, așa, coborât din neant, noțiuni de acest tip. Va trebui să îi învățați. Este un proces mai greu și veți să reușiți să câștigați numai pe unii. Pe alții nu o să reușiți să îi câștigați niciodată. Bun. Deci, noi nu de astfel de probleme ne vom ocupa în acest curs, deocamdată. Deocamdată, noi va trebui prin acest curs să punem bazele geometriei, fundamentele geometriei, înseamnă că trebuie să vă explic eu cumva ce stă la baza construcției unei geometrii. Câte geometrii putem să construim? Și aceia dintre voi care sunt religioși, aici vor găsi o chestie extraordinară, o revelație, în sensul că noi ne vom juca de-a Dumnezei. Vom da niște legi, să fie lumină, să fie așa. O, să spunem ce trebuie să avem și de la acele lucruri pe care le dăm ca să fie, așa, pe care le vom numi axiome, vom crea o lume, geometria noastră. Bun, dacă sunt întrebări până aici, vă rog frumos, orice întrebare doriți. Eu nu am întrebări, am înțeles tot ce ați făcut. Interesante demonstrațiile. Bun, deci astea sunt demonstrații care oricum eu mă așteptam să le știți de la anul întâi, primul semestru de la geometrie, pentru că cercul acesta al celor 9 puncte, dreapta lui Euler, sunt noțiuni, cum să spun, fundamentale pentru geometria triunghiului. Noi le-am făcut, da, dar folosind omotetii. Ah, bineînțeles, există acela este un alt mod de a privi geometria, așa anume prin transformări geometrice. Sigur că da. Există multe moduri de a privi geometria. Și tocmai de asta există acest curs acum, când sunteți la finalul facultății, așa se face oriunde în lumea asta. Există acel curs care începe să vă spună, domnule, dar de fapt ce este geometria? Păi geometria poate să fie privită și ca geometrie de transformări, poate să fie privită ca geometrie din asta clasică, în care folosesc congruențe și asemănări. Și de fapt, până una alta, veți vedea că geometria este altceva. Deci este o construcție logică a ceea ce se va întâmpla să fie mai mult de o geometrie. Deci, ceea ce vom vedea va fi construcția lui Hilbert. Vom mai face o problemă. Da, vă rog, frumos. Am și o întrebare. Aceste relații, până la urmă, au loc în orice tip de triunghi. Adică nu contează dacă este, să zicem, triunghi dreptunghic, echilateral sau... Ce anume? Adică dreapta lui Euler, dacă există în orice triunghi? Da, există. Da. Dreapta lui Euler există în orice triunghi. Cercul celor 9 puncte este asociat oricărui triunghi. N-am făcut nicio presupunere legată de triunghi. Poate era bine să vă fi spus de la început, fie ABC un triunghi oarecare. Și atunci se înțelege că printre triunghiurile oarecare sunt și triunghiurile particulare. Cele dreptunghice, cele echilaterale, cele isoscele sau... dacă unghiul A ar fi mai mare de 90 de grade, adică dacă cumva unghiul A este obtuz. Deci, cu alte cuvinte, au sens noțiunile astea și pentru triunghiuri obtuzunghice. Deci, în total, aceste două probleme au sens pentru două triunghiuri, pentru un triunghi, pardon, ar trebui să spun pentru un triunghi oarecare. Pentru un triunghi oarecare. Cele 9 puncte la triunghiuri particulare se mai reduc. Nu o să mai fie 9, că se suprapun. Sigur că da. De exemplu, când ai de-a face cu un triunghi echilateral, picioarele înălțimilor și mijloacele laturilor sunt aceleași. Deci rămân doar 6 puncte. Da. Evident. Foarte bine. Vă mulțumesc pentru aceste observații. Mai sunt observații. Deci toate observațiile pe care le-ați făcut
au fost bune. Și vreau să vă spun ceva. Și dacă n-ar fi fost bune, orice observație este importantă, pentru că făcând aceste observații și discutând împreună, eliminăm ceva care îl avem în noi și care ar putea să fie greșit. Deci toate aceste discuții sunt benefice. Deci nu ezitați să întrebați, pentru că de fapt asta este marea problemă a noastră. Nu ne place să întrebăm, nu ne place să discutăm. Nu, tocmai că trebuie să discutăm și în felul acesta matematica devine mai ușoară. Și de fapt din cursul acesta o să vedeți ceva incredibil. Noi vom construi și corpul numerelor reale folosindu-ne de axiomele acestea de geometrie. Adică practic este o... acest curs face un serviciu foarte interesant. Când erați voi în anul 1, pe semestrul 2, profesorul cu care ați făcut, și mi se pare că eu am fost acela, așa, s-a chinuit să vă vorbească despre geometria cu coordonate. Deci, cu alte cuvinte, s-a chinuit să vă arate că algebra interpretată convenabil devine geometrie. În anul 2, când ați făcut cu mine, pentru că numai cu mine se putea face geometria diferențială, v-am arătat că analiza interpretată convenabil devine geometrie. Aha, deci algebra interpretată convenabil devine geometrie. Adică cum algebra interpretată convenabil? Păi, n-avem decât să luăm un sistem de coordonate în plan, de exemplu, și pentru dreaptă o să am o ecuație de grad 1. Pentru cerc, o ecuație de gradul 2. Pentru elipsă, tot o ecuație de gradul 2. Problema de coliniaritate înseamnă a arăta că niște coordonate de puncte verifică ecuația unei drepte. Problema de drepte care se intersectează înseamnă rezolvarea unui sistem. Intersecția dintre o elipsă și un cerc înseamnă rezolvarea tot a unui sistem, numai că sistemul acela este de gradul 2. Și așa mai departe. Și putem să obținem proprietăți geometrice, uitându-ne la niște ecuații algebrice care reprezintă obiecte geometrice. Și astfel am studiat multe proprietăți, cum au fost, de exemplu, proprietățile optice ale conicelor, am studiat cuadrice. Deci, asta înseamnă algebra interpretată convenabil devine geometrie. În anul 2 am studiat suprafețe și, pe urmă, am studiat deci mulțimi cu coordonate și am făcut geometrie diferențială pe ele și ne-am dus aproape până în teoria relativității. Deci, cu alte cuvinte, geometria era o analiză interpretată convenabil. V-am arătat de multe ori cum arată analiza în momentul când gamma IJK era 0, deci cu alte cuvinte, în euclidian, și cum arată analiza când gamma IJK era diferit de 0 și apărea, deci datorită simbolurilor lui Christopher, diferite de 0, derivarea nu mai era derivare, ci era ceea ce am numit derivare covariantă. Și de aici s-a construit o lume întreagă. E, acum eu mă voi strădui să vă arăt, dom'le, vă voi crea algebra, vă voi crea analiza. Și de unde vă voi crea algebra și analiza? Din geometrie. Când eram mic, când eram prin clasa 12-a, am avut norocul să cunosc un profesor extraordinar de mare, așa, care își dăduse doctoratul la Sorbona și docența la Roma și care cumva era prieten de familie cu familia mea și care m-a pregătit așa pentru matematică și spunea, în momentul când eu rezolvam o problemă, spunea ceva interesant și anume, nu te du pe soluția de algebră. Aceea este evidentă. Încearcă să privești matematica ca un tot. Încearcă să o rezolvi prin analiză sau încearcă să o rezolvi prin geometrie. Sau încearcă să o rezolvi prin fizică. Păi, atunci, acest tip de abordare a lucrurilor este cel care ne face să progresăm. Și să vedem o problemă în stilul acesta. Haideți să luăm următoarea problemă. Am să iau un triunghi
ABC. Bun. Și am să construiesc în afara triunghiului trei triunghiuri echilaterale. Deci am să iau un punct aici, astfel încât triunghiul AC1B să fie echilateral. Adică, cu alte cuvinte, toate unghiurile acestea sunt egale cu 60. Am să iau în partea aceasta atât încă pe figură, deci am să le iau aici pe A1 și am să îl iau în partea aceasta pe B1. De la început trebuie să nu credeți cumva că neapărat punctele C1A și B1 sunt coliniare, datorită faptului că astea sunt deja, unghiul acesta și unghiul acesta sunt de 60 de grade. Ca să fie coliniare ar însemna că și unghiul BAC să fie de 60 de grade. Ori eu am zis că de la început triunghiul BAC este un triunghiu oarecare. Deci nu, dreptele C1B și BA1 nu sunt, nu este o aceeași dreaptă, sunt două drepte distincte. Deci singura chestie care am făcut-o, deci am construit aceste triunghiuri echilaterale în afară. Și acum, pasul 1, și nu este greu acest pas, am să iau cercul care trece prin C1, B și A. Și cercul care trece, frumos, îl fac numai așa, pentru că se subînțelege. Așa. Vă rog să-mi permiteți să notez cu T acest punct de intersecția celor două cercuri. De la început, ca să simplific problema, am să presupun doar cazul în care triunghiul ABC este ascuțit unghic. Ascuțit unghic. Adică toate unghiurile sunt mai mici decât 90 de grade. Am luat intersecția aceasta. Observă cineva ceva? Probabil cel al treilea cerc. Așa? Trece tot prin T. Perfect. Deci, colegul vostru spune că o primă concluzie, hai să notăm C1, este că cercul care trece prin, hai să scriem așa frumos, ABC1 și îl intersectează pe cercul care trece prin ACB1, așa, intersectează și cercul care trece prin BCA1, așa, diferit de mulțimea vidă. Asta înseamnă că toate cercurile trec prin T. Deci la soluție pentru acest punct, voi arăta că T aparține celui de-al treilea cerc. Cercului care trece prin B, C, BC și A1. Nu este foarte greu. Chestia asta vreau. Vreau T, care aparține lui BCA1. Păi, foarte simplu. Mă uit la patrulaterul ATPC1. C1 fiind acesta. Păi, dacă patrulaterul ăsta este inscriptibil, cum unghiul ăsta e de 60 de grade, înseamnă că obligatoriu unghiul de aici, obligatoriu este de 120 de grade. Pentru că într-un patrulater inscriptibil, suma unghiurilor opuse este de 180 de grade. La fel dacă duc și TC. E simplu de arătat, prin același argumente, că întrucât ăsta este de 60 de grade
și patrulaterul A, B1, C, T este inscripit, ăsta este de 120 de grade. Deci, rezultă că obligatoriu unghiul acesta este de 120 de grade, pentru că suma unghiilor în jurul unui punct este 360 de grade. Și cum ăsta este de 60 de grade prin construcție, înseamnă că patrulaterul BT CA1 este inscriptibil. Deci, ați înțeles soluția. Deci, o schițez. Deci, vreau ca T să aparțină cercului lui BCA1, adică asta este echivalent cu arăta, deci nu știu încă, că patrulaterul BTCA1 inscriptibil. Așa, cum A1 este 60 de grade, cu unghiul acesta este de 60 de grade, ceea ce vreau este ca unghiul BTC să fie egal cu 120 de grade. Și lucrul acesta este simplu. Pentru a obține chestia aceasta, mă folosesc o dată de patrulaterul inscriptibil A, B, T, C1. Așa. Și patrulaterul inscriptibil A, C, imediat, acum am zis, nu am zis ABT, nu e bine, că e ca și cum s-ar intersecta. Trebuie să scriu literele în mod corect. Deci, literele sunt AT, B, C1 și AC, AC nu merge, deci trebuie să spun AT, C, B1. Astea sunt inscriptibile. Inscriptibil, inscriptibil. Și din aceste două inscriptibile am unghiul acesta de 120, unghiul acesta de 120, suma în jurul punctului este 360 de grade și s-a terminat. Ăsta e de 120 de grade. Și ca urmare, patrulaterul BTC A1 este inscriptibil, ceea ce vreau, adică asta vreau. Asta înseamnă că punct T. Bun. Din această figură n-am să șterg decât faptul că am desenat aici suma unghiurilor în jurul unui punct. N-am nevoie de ea. Vreau doar să mai observați un lucru pe care îl fac, îl scriu doar ca observație. Uitați-vă puțin AT și vă rog frumos, prelungesc, adică nu prelungesc, unesc T cu A1. Asta este limbajul. Unesc T cu A1. Păi, unind T cu A1, vă rog să vă uitați puțin la patrulaterul B, T, C, A1. Păi, este inscriptibil. Tocmai am descoperit asta. Păi, dacă este inscriptibil, unghiul acesta de aici, unghiul B, T, A1, este același cu unghiul de aici, adică unghiul BCA1, adică unghiurile formate de diagonale. Diagonalele sunt BC și TA1 cu laturile opuse. Deci, mă uit la unghiul BTA1, este egal cu unghiul BCA1. Dar asta de aici e de 60, pentru că patrulaterul era, deci, pentru că triunghiul BCA1 era echilateral. Deci ăsta este obligatoriu de 60. Deci obligatoriu ăsta de aici va fi de 60. Și când mă uit, asta înseamnă că AT și TA1 sunt semidrepte în prelungire, pentru că unghiul ATB plus T BA1, deci ATB plus TBA1 este egal cu 180 de grade și asta înseamnă că punctele AT și A1 sunt coliniare. Rezultă ATA1 coliniare. Oh, perfect. Deci, dar așa cum arăt că, cum am arătat că AT și A1 coliniare,
pot să arăt că BT și B1 sunt coliniare, CT și C1 sunt coliniare. Deci punctul ăsta T este intersecția a trei cercuri, dar este și intersecția a trei drepte importante. Pe de altă parte, punctul ăsta se numește punctul de egală vedere sau punctul lui Torricelli. Punctul de egală vedere sau punctul lui Torricelli. Punctul lui Torricelli. Adică ce înseamnă asta? Pe în momentul când eu locuiesc în interiorul acestui triunghi ascuțit unghic, dacă eu vreau să văd să fie unghiul ATB egal cu, deci noi am construit cumva, am pus în evidență că există un punct T cu proprietatea că unghiul ATB este de 120 de grade, unghiul ăsta de aici BTC este de 120 de grade și unghiul acesta este de 120 de grade. Deci dacă eu mă așez aici și întâi mă uit la C și pe urmă mă uit la A, văd că unghiul care îl am în față, pot măsura, este de 120 de grade. Și la fel, deci de asta se numește punctul de egală vedere. Și nu mai e alt punct. Deci nu mai există alt punct. Pentru că punctul ăsta de egală vedere, punctul T, l-am găsit ca intersecția a trei cercuri. Și cele trei cercuri care erau BC și A1, AB și C1 și AC și B1 n-au decât un singur punct de intersecție. Sau punctul T l-am găsit ca fiind intersecția dreptelor A1, BB1 și CC1. Deci, nu mai puțin, trebuie să răspund, vă rog frumos.
Bună ziua, m-auziți cumva? Da, vă auzim. Dar m-ați auzit și până acum tot ce am spus? Nu. Păi și de ce nu mi-am scris un mesaj pe WhatsApp ca să pot să corectez problema? Păi răspundeați la telefon și am crezut că încă sunteți acolo. Nu, deci, deci de atunci, eu am, nu, n-am răspuns la telefon, doar l-am închis. Deci nu am, evident că n-am răspuns la telefon. Am zis că trebuie să răspund la telefon, dar am... Așa. Bun, deci nu ați auzit practic nimic din ce am făcut. Dar eu am să știți că am, sper că am înregistrat absolut totul corect. Sper să se fie înregistrat. Nu știu ce să zic. În orice caz, mă întorc. Deci, vă rog frumos, dacă se întâmplă ceva și nu mai și pierdeți contactul cu mine, vă rog scrieți-mi pe WhatsApp ca să pot să corectez chestia aceasta. Deci uitați-vă, eu am demonstrat unde este ultimul lucru pe care l-ați văzut voi. Domn profesor, trebuie să ne dați share, că noi n-am văzut nimic până acum, de când ați închis atunci apelul. Nu am închis eu, înțelegeți că tâmpenia asta că am lucrat pe internetul de pe telefon, pentru că ăla de acasă nu știam dacă merge bine și când m-a sunat mama mea, s-a întrerupt. Deci practic e o chestie care se întâmplă cu aparaturile astea și din păcate nu sunt eu vinovat că se întâmplă așa. Ok, facem imediat share-ul. Deci share-ul, deci ăsta a dispărut. Deși mie figurează aici un punct pe ecran, screen broadcasting este încă activ. Numai puțin, share. Deci voi nu vedeți nimic din screen, spuneți? Nu. Bun, ne ducem aici. Share screen, din nou. Deci eu am punctul acela roșu, mi-a rămas pe ecran. Deci eram convins că vorbesc pentru toată lumea. N-are nimic. Pot să... Acum îmi spune că nu poate să facă broadcasting-ul ăsta. De ce oare? Ia să facem stop. Start. Acum vedeți ecranul, vă rog frumos. Da, ați dat share screen. Da, deci să nu credeți că mi este ușor cu chestia aceasta. Ia să vedem, oare asta funcționează în continuare? Bun, deci unde... Deci eu cât... Deci am văzut problema asta, am făcut-o împreună. Asta am făcut-o împreună. M-am apucat de problema aceasta. Asta ați văzut, poate, chestiile acestea. Da. Așa. Da, da. La pagina 5 am rămas. Bun. De aici... Ați apucat doar să puneți punctul și să-l uniți cu vârfurile triunghiului și atât. Bun. De atunci deci, n-am mai văzut nimic. Bun, atunci hai să ne uităm pe ce scrie aici, că e destul de simplu de văzut. Deci am triunghiul, punctul acela de egală vedere și punctul M, și punctul M, oarecare în plan. L-am desenat în interiorul triunghiului, dar poate să fie oriunde în plan. Eu vreau să arăt că dacă iau și măsor MA, MB și MC și le adun, deci când M este în plan, iau toate sumele de forma MA plus MB plus MC, minimul se realizează pentru punctul T. Adică cu alte cuvinte, minimul este TA plus TB plus TC. Adică cu alte cuvinte, algebric vorbind, voi arăta că TA plus TB plus TC e mai mic decât MA plus MB plus MC cu egalitate dacă și numai dacă M egal cu T. Are cineva microfonul deschis? Vă rog frumos, închideți-l ca să pot să nu mai auzi zgomote suplimentare. Bun. Deci asta este problema. Vreau să arăt așa ceva. Și am zis că pentru a arăta așa ceva voi face o figură simplificată.
Deci, voi face o figură simplificată. Și acea figură simplificată, deci, n-aveți cum. Deci, e mai greu de urmărit. Eu sunt împotriva planșelor și așa mai departe. Prefer să fac din nou. Deci, uitați-vă ce fac. Ca să fie totul simplu, am să desenez un cerculeț. Am să desenez aici B, aici C, așa, aici am să iau astfel încât ăsta să fie triunghi echilateral, BCA1. Și acum, pe aici pe undeva să zicem că este punctul A. Așa, am să unesc A cu B și A cu C. Deci aceasta este configurația mea. Deci este triunghiul inițial ABC, ăsta. Este triunghiul inițial ABC. Și BCA1, adică am de-a face cu triunghiul echilateral. Întrebare, cine este aici? Cine este în momentul când duc AA1 și îl intersecționez cu cercul? Ce punct este acesta? Păi, din prima pagină de aici, din prima pagină, păi, A1 îl conține pe T. Pe de altă parte, patrulaterul BTCA1 este inscriptibil. Deci se află pe cerc. Deci când mă întorc aici, pe pagina asta, punctul de aici este tocmai T. Punctul de aici este tocmai T. De ce? Pentru că BTCA1 este inscriptibil și pe de altă parte ATA1 sunt coliniare. Am demonstrat asta. Acum, iau M oarecare. Nu știu contează unde îl iau. Am să-l iau pe M. Uitați aici în afară ca să... Am să-l iau pe M aia afară. Și am să iau MA, MB, MC. S-a întâmplat ceva iarăși? Mai sunteți acolo? Tot apar... Da. Da, ok. Deci văd că mi-a apărut o chestie pe ecran. Bun. Deci, ceea ce vreau eu este să arăt că TA plus TB plus TC e mai mic sau egal cu MA plus MB plus MC cu egalitate, dacă și numai dacă M este chiar punctul T. Deci vreau să arăt asta. Iar eu vă spun așa, unesc B cu T și T cu C. Și mă uit la patrulaterul BTCA1. Patrulaterul BTCA1 și aplic teorema lui Ptolomeu. Așa, iar țin cont că patrulaterul acesta este inscriptibil. Ce spune teorema lui Ptolomeu? Produsul diagonalelor, adică TA1 înmulțit cu BC este egal, asta spune teorema lui Ptolomeu pentru cazul patrulaterului inscriptibil, cu suma produselor laturilor opuse, adică TB înmulțit cu CA1 plus TC înmulțit cu BA1. Dar triunghiul BCA1 este isoscel. Deci aceste laturi sunt egale. Deci aș putea să simplific prin L relația și am obținut că TA1 este egal cu TB plus TC. Deci în total am obținut că AA1, care este egal cu AT plus TA1, este egal cu AT, eu scriu TA plus TB plus TC. Deci am obținut o primă relație foarte importantă. Pe de altă parte,
mă uit la M de aici, care nu mai stă pe dreapta A1 neapărat, și rezultă că AA1 e mai mic sau egal cu AM plus MA1, adică suma a două laturi într-un triunghi este mai mare decât a treia latură. Deci o latură e mai mică decât suma celorlalte două, așa cum am scris eu aici, în forma asta. Acum scriu teorema lui Ptolomeu pentru patrulaterul PMCA1, care este oarecare. Teorema lui Ptolomeu acolo nu mai este o egalitate, este o inegalitate și este de tipul produsul diagonalelor. Diagonalele sunt MA1 plus MA1 înmulțit cu BC. Înmulțit cu BC egal, pardon, am zis produsul diagonalelor, mai mic sau egal decât suma produselor laturilor opuse. Deci MB înmulțit cu CA1 plus MC înmulțit cu BA1. Deci din nou mă folosesc ăsta, sunt egale toate, BC, CA1 și sunt mărimea laturii triunghiului echilateral. Deci dacă merg mai departe și folosesc inegalitatea obținută aici, o pun aici sus, o să obțin că A1 mai mic decât, în loc de AM scriu MA, și MA1, observați că e mai mică decât MB plus MC. Plus MB plus MC. Și acum iau această inegalitate, deci a fost obținută din teorema lui Ptolomeu, cunoscută sub numele de inegalitatea lui Ptolomeu, deci teorema lui Ptolomeu pentru patru latere oarecare, iar această relație a fost obținută, 1, a fost obținută pentru teorema lui Ptolomeu pentru patru latere inscriptibile și se numește egalitatea lui Ptolomeu. Deci, uitându-ne la 1 și la 2, am arătat că A1, care pe de o parte este egal cu TA plus TB plus TC, e mai mic decât MA plus MB plus MC, iar asta, egalitatea se întâmplă în felul următor. În primul rând, o egalitate s-ar întâmpla în momentul când M aparține lui A1. Deci M aparține lui A1. Asta ar face ca să nu mai am, deci să nu mai am de a face cu un triunghi propriu, ci aș avea un triunghi degenerat și atunci suma a două laturi egală cu a treia. Deci, practic, una din inegalități de aici a dispărut, dar cea de-a doua inegalitate se datorează faptului că patrulaterul este oarecare. Dacă ar fi fost inscriptibil, ar fi fost cu egalitate. Deci a doua egalitate se întâmplă pentru că se întâmplă numai dacă M este pe cercul care trece prin B, C și A1. Păi, în total, pun așa un semn de intersecție și acest semn de intersecție înseamnă că pentru ca această inegalitate de aici să devină egalitate, trebuie să se întâmple în același timp și că M aparține lui A1 și că M aparține cercului care trece prin B, C și A1. Pe asta, asta înseamnă că dreapta A1 o intersectez cu cercul, deci asta înseamnă că punctul M nu poate să fie altcineva decât punctul T. Deci, iar această chestie face ca punctul T să se numească punctul Torricelli-Fermat. Deci Torricelli-Fermat a dat această demonstrație pe care tocmai ați văzut-o. Deci Fermat nu s-a ocupat numai cu algebră, iată-l cu o problemă de geometrie foarte frumoasă. Și întrebarea mea, văzuserăți problema aceasta până acum? Da.
Țin minte că ne-ați demonstrat-o dumneavoastră când eram student și fizic, cu trei greutăți. Aici vreau să ajung. Aici vreau să ajung, este foarte important. De ce? Amintiți-vă ce v-am spus înainte cu profesorul acela care m-a ajutat pe mine să înțeleg matematica altfel. M-a ajutat să înțeleg ceva important. Că trebuie să mă uit la o problemă de geometrie, de exemplu, și să o rezolv ca pe problemă de geometrie, dar aș putea să o rezolv și ca pe una de algebră și ca pe una de analiză matematică. Adică, cu alte cuvinte, matematica este un tot. Matematica este un tot și n-am decât să-mi aleg eu metoda prin care rezolv problema respectivă. Dar dacă cumva pot să o rezolv în toate cele trei metode, super. Așa. Cursul acesta se vrea un tot, în sensul că dacă până acum știam că algebra interpretată convenabil devine geometrie și analiza interpretată convenabil devine geometrie, la sfârșitul cursului acesta vom vedea că voi putea crea algebră și voi putea crea analiză pornind de la geometrie. O să vedeți chestia aceasta. Și de unde? De la acest sistem axiomatic care se numește sistemul axiomatic Hilbert. Și acum vreau să vă arăt ce v-a spus colegul vostru, Leona, și anume că există o soluție fizică la această problemă. Dacă v-aș arăta și o soluție fizică, atunci lucrurile devin mai interesante, în sensul că asta ar însemna că problema asta, de fapt, ce este? Geometrie sau fizică? Și dacă cumva ajungem la concluzia că este și geometrie și fizică în același timp, înseamnă că există o imagine a fizicii prin geometrie și există o imagine a geometriei prin fizică. Păi asta oricum știam de la teoria relativității. Deci, iată o problemă mică care se poate face și copiilor, dar care ascunde foarte mult înțeles filozofic în ea. Și acum să dăm soluția fizică. Am să iau o masă și în masa aceea am să fac trei găuri. O gaură corespunzătoare lui A, o gaură corespunzătoare lui B și o gaură corespunzătoare lui C ca să realizez triunghiul. Am să iau un sistem de fire și am să bag un fir pe aici, pe sub masă, îl trec prin B și îl duc undeva sus. Am să iau alt fir, merge aici pe sub masă, îl trec prin A și un alt fir, care e pe sub masă, trece prin C și pe toate acestea am să le unesc și am să fac un nod aici. Am să fac un nod. Acum, am să pun mâna și am să țin de nod. Și am să adaug în capetele firelor, am să adaug greutăți. Adică o să iau o greutate de un kilogram pe care am să o pun aici, o greutate de un kilogram pe care am să o pun aici, o greutate de un kilogram pe care am să o pun aici. Trei greutăți egale. În acest moment, desenul nu mai arată așa, pentru că firele se întind. Din cauza asta numai firele se întind. Și asta înseamnă că desenul pe care l-am făcut până acum așa, de fapt, va trebui să îl fac în felul următor. Deci va fi mai simplu, merg direct. Ăsta este punctul de care țin. Am să mă duc până în B, am să mă duc până în A, am să mă duc până în C, vine pe sub masă drept, vine pe sub masă drept, vine pe sub masă drept și aici stau greutățile. Deci, după ce s-au întins, eu încălțin, aici este A, aici este B, aici este C.
Bun? Îi dau drumul. Și aici scriu dau drumul. Adică îi dau drumul la acest sistem de fire și greutăți. Păi ce face un sistem din ăsta fizic de fire și greutăți? Păi după ce îi dau drumul, voi ajunge la situația asta. Punctul acesta de aici cade în plan, întâi îl desenez pe A, să zicem că aici este B, aici este C. Așa, punctul cade în plan și se mișcă puțin sistemul de fire până la când își găsește poziția de echilibru și acea poziție de echilibru, punctul, firele astea sunt întinse de-a lungul planului, de aici din B pleacă în jos, de aici din A pleacă în jos, de aici din C pleacă în jos și, mă rog, unde se ajunge, aici este ăsta, să zicem aici, ăsta, ăsta. Deci, așa arată. Deci, se ajunge la o poziție de echilibru. Păi, în momentul când s-a ajuns la poziția de echilibru, aici acționează greutatea de un kilogram în direcția firului pe care stă. Aici acționează greutatea de un kilogram. Deci, practic, ce s-a realizat aici sunt odată trei vectori pe care am să-i notez cu U, V, W. U, V, W sunt vectori în plan cu mărimea lui U egal cu mărimea lui V, adică modulul vectorului U egal cu modulul vectorului V egal cu modulul vectorului W și U plus V plus W egal cu zero vector, care este rezultanta, pentru că în momentul când sistemul un sistem de forțe este în echilibru, rezultanta lor este nulă. Păi, dar acum să ne gândim puțin mai atent ce înseamnă că rezultanta este nulă. Păi am doi vectori egali. Am să-i desenez aici pe W și V, doi vectori egali. I-am desenat. Cum se construiește rezultanta pentru acești doi vectori? Păi se duce paralelă pe aici, se duce paralelă pe aici și obiectul ăsta de aici, construit după regulile paralelogramului, este rezultanta W plus V. Bun. Dar cum U plus V plus W este 0, înseamnă că vectorul U trebuie să stea în partea asta și pe de o parte trebuie să echilibreze vectorul albastru și să fie de aceeași mărime cu vectorii roșii. Aha. Deci asta înseamnă că dacă mă uit la triunghiul acesta, deci dacă mă uit la triunghiul acesta, pe aici figura aceasta este precis un romb. Aici figura aceasta este precis un romb, pentru că nu mai este un paralelogram. Se adună după regula paralelogramului, dar vectorii W și V fiind egal, este un romb. Deci, având în vedere că U trebuie să se revadă aici, deci ăsta trebuie să fie minus U, practic, înseamnă că triunghiul acesta de aici este echilateral. Este echilateral. Păi, dacă este echilateral, înseamnă că unghiul ăsta este de 60 de grade. Și dacă este așa, unghiul ăsta este de 120. Pe asta înseamnă că și ăsta este 120 de aici. Deci, de îndată ce am luat sistemul ăsta de fire cu greutăți și am dat drumul și ajuns în echilibru, punctul în care se ajunge în echilibru, punctul acesta de aici, îl voi nota cu T și constat că unghiul ăsta egal cu unghiul ăsta și egal cu... Deci el ajunge în poziția de echilibru în punctul T, în punctul lui Torricelli. Deci, am să scriu aici, poziția de echilibru pentru forțele U, V și W
se realizează în T, adică în punctul lui Toricelli, în punctul de egală vedere, adică ATB egal cu BTC egal cu CTA și egal cu 120 de grade. Acum, să mai lămurim încă un lucru. Ca să fie în echilibru, nu numai forțele trebuie să stea în echilibru, ci să aibă și energie minimă. Și situația, am să o desenez din nou. Hai să punem, ăsta este A, ăsta este B, ăsta este C. Pe aici pe undeva este T. Așa. Astea sunt firele. Le desenez așa. Se vede clar. Și capetele lor roșii de un kilogram. Deci, sistemul trebuie să aibă energie minimă. Energie minimă. Dar nu, eu nu mai am mișcare. În momentul când ajunge în echilibru, sistemul nu se mai mișcă. Deci, este vorba de energie potențială. Energia potențială a sistemului, trebuie să fie minimă. Să notez punctul acesta cu B1, punctul acesta cu A1 și punctul acesta cu C1. Păi, energia potențială a sistemului este masa înmulțit cu G și înmulțită cu MGH. Deci este A1 plus BB1 plus CC1. E, acum, în momentul când, cu alte cuvinte, asta ar fi, este suprafața și punctele au trecut sub suprafață, nu-s deasupra, adică nu este un obiect care cade și e deasupra ta și energia este MGH. De fapt, în momentul când este sub tine, este minus MGH. Pragul de potențial este suprafața mesei. Deci energia potențială este minus 3G, asta e constanța gravitațională, 9,8 metri pe secundă la pătrat a câmpului gravitațional corespunzător Pământului. Și A1 plus BB1, așa. Deci este minimă, păi dacă este minimă și are un minim, are un minus în față, scuzați-mă, înseamnă că A1 plus BB1 plus CC1 este maxim. Deci A1 plus BB1 plus CC1 este maxim. Dar în total lungimea firelor TA plus A1 este lungimea primului fir plus TB plus BB1 este lungimea celui de-al doilea fir. TC plus CC1 e lungimea celui de-al treilea fir. Este o constantă. Pentru că sunt date, sunt așa. Și cum A1 plus BB1 plus CC1 e maxim și lungimea este constantă, înseamnă că TA plus TB plus TC devine minim. Și soluția asta îi aparține lui Toeplitz. Și asta ne arată că problema de geometrie pe care tocmai am văzut-o mai înainte, este o problemă, de fapt, de fizică. Și atunci, fizica este geometrie, geometrie este fizică și, de fapt, aici stă cheia cunoașterii. Noi, ca profesori de matematică, trebuie să fim cei mai, cum să spun așa, cei mai culți profesori dintr-o cancelarie. Noi trebuie să fim în stare să vorbim o limbă sau două limbi străine, da, sau mai multe limbi străine. Trebuie să fim în stare să vorbim corect limba română și să fi citit și ceva din literatura română, să fi înțeles despre ce se vorba în propoziție. Așa, să fim în stare să ne duelăm cu profesorul de fizică
și cu profesorii de la alte discipline, pentru că materia noastră, matematica, așa v-a învățat facultatea asta, cel puțin așa vreau să cred că v-a învățat, este cheia pentru a înțelege celelalte științe. Matematica este limbaj. Cum a zis tata Dirac, a spus că Dumnezeu, când a creat lumea, a scris-o în cel mai frumos limbaj matematic. Deci, cu alte cuvinte, în momentul când eu vreau să înțeleg natura din jurul meu, eu sunt obligat să folosesc cel mai frumos limbaj matematic. Bun, acum, având în vedere toate lucrurile astea care vi le-am spus, din nou ajungem la problema fundamentală. Ce este geometria? Și asta este, cum să spun eu, ceea ce vom face noi în continuare. Vom încerca să răspundem la această întrebare. Vom încerca să creăm geometrie. Vom încerca să o creăm din punct de vedere axiomatic. Iar aici, înainte de a scrie primele axiome, așa, pe care o să le parcurgem împreună și consecințele lor, aș vrea să vă spun o poveste. După cum știți, matematicianul meu favorit este Hilbert. Și David Hilbert a trăit în Göttingen. Și acolo, în Göttingen, el a creat matematică, dar punând mereu matematica în corelație cu celelalte științe. Nu vorbim despre contribuțiile super fundamentale pe care Hilbert le-a avut în matematică numai. Faptul că el a creat sistemul axiomatic care îi poartă numele și acel sistem axiomatic pe care îi poartă numele, îl vom studia noi. Este cel care permite, printr-o înșiruire de artificii matematice, să creăm atât geometria euclideană, cât și geometria neuclideană, într-un mod care ține de o construcție riguroasă, pornită de la niște axiome care fac legătura între niște obiecte ale teoriei mulțimilor. Așa? Deci aceasta este o contribuție a lui Hilbert. Dar Hilbert, așa cum știți de la cursul de mecanică, a fost cel care a demonstrat înaintea lui Einstein ecuațiile teoriei generale a relativității, ecuațiile câmpului gravitațional. Nu a pretins niciodată că teoria relativității este a lui. Și a demonstrat asta și i-a lăsat toate meritele lui Einstein. Hilbert a pus bazele înțelegerii mecanicii cuantice prin intermediul analizei funcționale, creând în cadrul analizei funcționale un subcapitol care se numește spații Hilbert. Și spațiile astea Hilbert sunt niște spații Banach speciale, care spații Banach speciale ne permit să descriem procesele cuantice. Deci, dacă cursul de geometrie diferențială era cursul care vă ducea în teoria relativității, înțelegerea universului în mare, cursul de analiză funcțională, în esență, este cursul care vă duce către mecanică cuantică, deci către înțelegerea universului în mic. Și aceste cursuri arată forța matematicii de a fi limbaj. A fi limbaj pentru știință. Și ca persoană care am studiat și am obținut rezultate în teoria relativității și în mecanică cuantică, vă pot spune următorul lucru. De cele mai multe ori, limbajul acesta al matematicii este atât de puternic și de evoluat, încât descrierea obiectelor din relativitate și cuantică prin limbaj matematic, așa, ne pune în fața
unor proprietăți ale acelor obiecte pe care le găsim din limbajul matematic și, cu alte cuvinte, nu rămâne decât să ne uităm să vedem dacă acele proprietăți există și din punct de vedere fizic. Și de cele mai multe ori răspunsul este da. Deci, când ați venit în facultatea de matematică, n-ați făcut alegerea cea proastă, ați făcut alegerea cea bună. Acum depinde de voi cât de mult mergeți în matematică. Adică încercați să faceți matematică acel prieten care vă dă un sens pentru existența voastră pe acest pământ. Pentru că, înțelegând matematica, înțelegând măcar materiile astea care le faceți cu mine, și probabil că în anul 2, anul viitor, la cursul de istoria matematicii, o să vă fac mecanică cuantică. Așa am făcut și anul trecut. Așa. Practic, plecați din facultatea de matematică cu o viziune de ansamblu asupra acestor lucruri fundamentale. Deci, în aceste două ore care le-am parcurs împreună până acum, am reușit să vă pun în fața faptului împlinit că există geometria ca limbaj al fizicii și fizica ca limbaj al geometriei și acum trebuie să vedem de fapt ce este geometria și, pe urmă, n-avem decât să filozofăm noi în mintea noastră și să căutăm să înțelegem ce este fizica. Dar, pe moment, pe noi ne interesează numai geometria. Întrebări, dacă aveți până aici, vă rog frumos, cu cea mai mare plăcere. Nu, n-are nimeni nicio întrebare? Marta, n-ai vreo întrebare? Daniel? Cristian? Cine? Cine altcineva? Bianca? Pentru mine e totul clar. Da, pentru mine. Deci, că doar punem întrebări. Deci, știu, dar e bine în principiu să discutăm, pentru că din discuțiile astea v-am spus că apar foarte multe lucruri. Eu sper, pentru mine cel mai important lucru este ca cursul acesta, da, văd că se înregistrează, sper să se fie înregistrat și porțiunea care n-ați văzut-o voi și când o să mă uitați voi pe ea, să aveți imaginea cursului pe de-a întregul. Bun. O să ne trimiteți și PDF-ul cu... Da, bineînțeles. E evident. Deci, așa cum am promis, la sfârșitul fiecărui curs, pe grupul de WhatsApp vă vine PDF-ul, fiecare vi-l descărcați unde vreți, iar după încă vreo 10 minute, cât mă chinu eu să cobor cursul de acolo de unde este, din așa, o să vă trimit și cursul pe WeTransfer. Voi vă faceți un folder geometrie, să zicem, pe desktop și când salvați pe ăsta, numiți curs plus seminar 1. Am făcut și probleme. Deocamdată, practic, aș putea spune că nu prea am făcut parte de teorie, dar urmează acum. Deci nu are nimeni nicio întrebare, deci pot să avansez. Daniel, n-ai nicio întrebare? Deocamdată nu am, domn profesor. Dar de înțeles, înțelegi? Da, am înțeles. Ok. Deci, totuși așa, o voce tristă așa, domnule, că accent. Am înțeles, deci trebuie să știți că unele lucruri pe care le-am spus aici s-ar putea să nu le fi făcut. Nu știu, ați făcut teoremele lui Ptolomeu. Le știați teoremele astea lui Ptolomeu? Le-ați făcut? Da, mai am vorbit despre ele în facultate. Nu știu dacă le-am demonstrat. Am făcut de mult. Nu știu dacă se mai face acum în liceu sau la geometrie. Da, nu se mai fac foarte multe lucruri în liceu. Sau în general, nu mai știu exact. Da, deci se pot face, sunt demonstrațiile. Dacă o să rămână timp, o să vă fac eu demonstrațiile. Nu e o problemă pentru mine. Bun, ne întoarcem atunci la curs. Așa, și ne ducem la pagina următoare. Luăm culoarea neagră și începem să vorbim despre cursul propriu-zis. Deci, despre ce este vorba în acest curs. Deci, ce presupunem cunoscut? Presupunem cunoscut.
cunoscute așa, următoarele lucruri. Noțiuni elementare de teoria mulțimilor. Noțiuni elementare de teoria mulțimilor. Adică faptul că noi putem să luăm mulțimi, să le intersectăm, să le reunim, trebuie să știm definițiile astea, să facem diferența, să facem diferența simetrică și așa mai departe. Să numărăm elementele în cazul când putem să numărăm elementele, să știm ce e mulțime numărabilă. Deci asta ar trebui să presupunem cunoscute aceste lucruri, noțiuni elementare de teoria mulțimilor. Bun. Așa. Pe urmă, vreau să consider niște obiecte, deci presupunem cunoscute, următoarele grupuri de obiecte. Să zicem, tragem o liniuță și am să spun puncte pe care o să le notăm cu litere mari A, B, C și așa mai departe. Drepte pe care o să le notăm cu litere mici A mic, B mic, C mic, D mic și așa mai departe. Evident, la noțiunea aceea de teoria mulțimilor o să presupunem cunoscut că știm ce înseamnă relația de apartenență a unui element la o mulțime, ce înseamnă relația de incluziune a unei mulțimi în cealaltă, ce înseamnă egalitatea de mulțimi. Așa. Puncte drepte. Plane pe care o să le notăm cu litere grecești. Și ceva care o să-l numim spațiu și pe care o să-l notăm cu litera S, așa. Deci, cum am descris grupurile acestea de obiecte? Patru tipuri de obiecte. Păi le-am descris cu ajutorul teoriei mulțimilor. Le-am oferit litere de descriere, dar între aceste obiecte, legăturile dintre obiecte, o să le vom specifica prin axiome. Ce înseamnă axiome? Deci, axioma va însemna ceva dat. Adică, nu ne punem problema cum ar arăta în alt caz. Deci, îmi dau ceva și cu acel dat, așa, voi merge și voi face construcția geometriei. Deci, da, în sensul acesta, este ceva dat, adică nu este ceva pe care să-l demonstrez. Este ceva pe care trebuie să-l accept. Ceva pe care trebuie să îl accept. Bineînțeles că adică scrierea axiomelor se va face în limbajul teoriei mulțimilor, așa, iar rezultatele privitoare la relațiile dintre grupele de obiecte
Așa, vor fi în esență geometria corespunzătoare. Vor fi geometria. Iar rezultatele astea se vor obține prin folosirea logicii matematice și calculul propozițiilor și predicatelor. Deci, cu alte cuvinte, în momentul când eu iau, să zicem, o afirmație pentru mine este de forma litera aceasta, implică litera aceasta, iar eu trebuie să trec cumva, să fac un raționament prin care de la ceea ce îmi este dat prin litera alfa să ajung să îl văd în forma beta. Deci acest lucru se numește modus ponens. Deci mai departe pe beta să-l văd prin intermediul literei gamma. Da, mă rog, gamma special din ăsta. Nu le-am spus alfa, beta și gamma ca să nu le confundați cu cele de la plane. Deci e vorba, acestea sunt, alfa este o afirmație. O să vedeți imediat în exemple. Așa. Sigur că voi aveți o imagine legată de puncte. Deci vreau să fac această considerație acum, înainte de a scrie câteva axiome. Deci voi aveți o imagine legată de puncte. Aveți o imagine legată de drepte. Aveți o imagine legată de plane. Deci pentru voi punctele arată așa, dreptele arată așa, planele, am să desenez o porțiune dintr-un plan și o desenez în felul acesta. Dacă dreapta trece prin plan, o desenați așa. Dacă dreapta e conținută în plan, o desenați așa. Deci spațiul este restul, adică ceea ce putem vedea în 3D-ul nostru. Numai că vreau să vă amintesc că atunci când am studiat geometrie diferențială și am studiat mulțimea aceasta H2, adică semiplanul, adică nu mă interesa ce e sub această dreaptă, care nu are decât să fie axa OX. Deci aici să zicem că este O și asta este X. Nu mă interesează ce este sub. Mă interesează numai ceea ce este deasupra. Și prin H2 eu am înțeles mulțimea punctelor de forma X, Y, cu Y strict mai mare ca 0. Deci, așa. E, când am făcut noi acolo, când am studiat această mulțime, am văzut că dacă puneam metrica DS pătrat egal cu DX pătrat plus DY pătrat, totul pe Y pătrat, deci dacă luam metrica aceasta cunoscută sub numele de metrica Poincaré, dreptele arătau ca niște semicercuri cu centru pe axa, deci asta e o dreaptă. Asta care o desenez acum este o altă dreaptă. Dar și asta poate să fie o dreaptă. Se putea demonstra chestia aceasta. Și cu alte cuvinte, modul cum arată dreptele nu este la fel în plan față de modelul acesta din H2. Deci asta este o dreaptă, pentru că este o geodezică dreaptă. Deci asta este intersecția a două drepte. Deci, de exemplu, dacă am să mai construiesc aici încă o dreaptă mai mare, uite, am să iau
pasta care pornește de aici, din punctul ăsta. Și uitându-vă cu atenție la această configurație pe care am construit-o, prin acest punct A trec dreptele A mic și B mic și nu intersectează dreapta albastră C mic. Deci asta înseamnă că prin punctul exterior dreptei C mic am dus, iată, două drepte care nu intersectează, două paralele. Deci aici cumva m-am dus și am vorbit despre geometrie neeuclidiană. Iar aici, în plan, prin acest punct, nu pot să duc decât o singură dreaptă paralelă la cea dreaptă. Și aici am vorbit despre euclidian, despre geometria euclidiană. Deci, ideea este că uneori este foarte greu să desenezi. Dar tot de la geometrie diferențială am învățat un lucru interesant. Și anume, când am studiat noi curbele pe suprafețe, am vorbit despre ceea ce se numește curbura geodezică a unei curbe. Și am arătat că curba este geodezică, adică verifică niște ecuații de forma xi secund de tau plus gamma ijk xj punct de tau x ca punct de tau egal cu 0. Așa. Asta verifică și asta. Dacă și numai dacă curbura geodezică a acestor curbe e 0. Asta înseamnă că noi, de exemplu, când mergem pe stradă și mergem în linie dreaptă, nu ne înclinăm. Mergem pur și simplu drept înainte, ca și cum perpendiculara pe planul străzii, așa, se deplasează de-a lungul acestei drepte. Dacă cumva eu aici undeva mă înclin, mă abat de la această normală a planului, practic aici cumva eu o iau în partea asta. Deci nu mai continui pe dreapta respectivă. E, dacă nu mă înclin, curbura geodezică de aici este zero. Deci matematica mi oferă și posibilitatea incredibilă de a simți. Adică eu mă pot deplasa în linie dreaptă și pot să simt asta și simt, adică că nu mă abat de la drumul meu drept. În momentul în care nu mă abat de la direcția mea de a păși, ca să spunem așa, pe direcția perpendiculară pe trotuar, și atunci eu merg drept și chestia asta înseamnă că merg pe geodezică, deci merg pe dreaptă. Dacă cumva mă înclin puțin într-o parte, KG-ul devine diferit de zero și practic nu mai am dreaptă, ci în plan mă voi deplasa pe o curbă. Deci, un nene care este aici, un nene neuclidian care se plimbă pe această dreaptă, pentru el, când va merge de la punctul acesta B la punctul acesta C, el știe că merge exact cum ăsta merge de la punctul B la punctul C. Adică merge, cum spunem noi, merge drept. Mergi drept către ușe, mergi drept către pomul acela și așa mai departe. Deci matematica ne oferă posibilitatea asta. Dar matematica ne pune acum, când facem acest curs, într-un fel de imposibilitate de a desena. Acum vreau să vă spun o chestie. Unul din profesorii mei de la București, profesorul Teleman, făcea cursul acesta. Am să vă arăt la un moment dat în timp ce lucrăm. Așa, în forma, pur și simplu, nu era absolut nimic desenat, totul era scris în limbajul calculului propozițiilor și predicatelor și obiectele erau mulțimi. Și aia ci că era geometrie. Da, era geometrie. Adică nu pot să contrazic acest lucru. Însă,
Părerea mea este că, întrucât cursul acesta ne va conduce către două geometrii, către geometria neuclidiană și geometria euclideană. Și în momentul când iau geometria euclideană și o pun în intersecție cu cea neuclideană, în momentul când fac construcția Hilbert, ceea ce am se numește geometria absolută, înseamnă că toate imaginile din geometria absolută, având în vedere și aceste considerații pe care vi le-am spus aici mai sus, toate imaginile din geometria absolută le pot vedea în forma lor euclideană. Deci nu e nicio crimă dacă o dreaptă o voi gândi așa. Deci nu este nicio crimă dacă o voi gândi așa, pentru că rezultatele din geometria absolută, care este partea comună a geometriei euclidiene și neuclidiene, sunt de fapt și rezultate de geometrie euclidiană. Și acolo imaginea o știu. Deci, nu trebuie să vă mirați că pentru a vă ajuta pe voi am să fac niște desene. Aceste desene au rolul de a vă face să înțelegeți noțiunile cum trebuie. Aveți, vă rog frumos, vreun comentariu de făcut la ceea ce am scris până acum, vă rog frumos. La ceea ce am spus acum pe această tablă a 11-a. Deci, practic, geodezica este drumul cel mai scurt între două puncte pe o suprafață dată. Poate să fie sferică, plană sau... Da, dar aici, de exemplu, aceasta H2 este o mulțime. Deci trebuie să renunțăm să credem că lucrăm numai pe o suprafață. Poți să lucrezi pe o mulțime de puncte. Am înțeles, da. Dar geometria diferențială are sens... Și o curbă sau orice altceva. Geometria diferențială are sens pe mulțimi de puncte care nu știu cum arată. Pot să arate foarte aiurea. Unele mulțimi de puncte nu le pot reprezenta cu mare ușurință. Dar în principiu, când am o mulțime de puncte, ca să pot să fac geometrie diferențială sau orice pe acea mulțime, trebuie să am un sistem de coordonate. Dacă am un sistem de coordonate, punctul îl văd ca un X1, X2 și așa mai departe, câte coordonate sunt. Deci, și de aici știu că pot să construiesc toate obiectele pentru geometria diferențială să fac. Dar, în esență, acum cursul acesta nu va fi de geometrie diferențială. Nu vom întâlni nicio noțiune de geometrie diferențială. Nu vom întâlni nicio noțiune de geometrie analitică. Pentru că acest curs are aceste obiecte cu care lucrează, puncte, drepte, plane, spațiu. Îmi pare rău că nu știu cum să fac să iau acest tabel, care îl numesc eu cu steluță. Știu că există o posibilitate să forfechez și să copiez și să-l aduc aici, dar îl iau aici și scriu. Și acum, între aceste obiecte există legăturile, axiomele. Și am să iau grupul 1 de axiome. Axioma I1 spune următorul lucru. Oricare ar fi A, B, oarecare, A diferit de B, există D, astfel încât A aparține lui D, B aparține lui D. Vă rog să observați ce face chestia aceasta. Ne spune că dacă iau două obiecte diferite din prima parte a grupului de obiecte, adică din astea, așa, ele îmi creează un obiect din acestea, de tipul acesta. Bun, deci orice două puncte diferite, pentru orice două puncte diferite există o dreaptă care le conține. Așa se citește chestia asta. Dar eu am scris-o acum exact cum a scris domnul profesor Teleman. Adică extrem de matematic. Axioma I2. Oricare ar fi AB, A diferit de B, așa, există cel mult
o dreaptă de, astfel încât A aparține lui D, B aparține lui D. Asta este axioma I2, adică ne spune că există una, dar există cel mult una. Și ca urmare, putem să demonstrăm primul rezultat, propoziție 1, oricare ar fi A, B, din primul grup de obiecte, A diferit de B, există unic D, astfel încât A aparține lui D, B aparține lui D. Și demonstrația acestui lucru este evidentă folosind cele două chestii. Deci există una și există cel mult una, deci există numai una. E cineva care are altă părere? Deci I1, această axiomă I1 îmi asigură existența. I2, practic, contribuie la asigurarea unicității. Deci împreună, axiomele I1 și I2 mă asigură că pentru orice două puncte din plan, deci eu cam asta s-a spus, nu știu ce la plan, orice două puncte A și B diferite, există unic o dreaptă care le conține. Bun. Continui. Iau axioma I3. I3 va avea următorul enunț foarte intuitiv. Oricare ar fi D, deci oricare ar fi un obiect de, din această a doua categorie, există A diferit de B, A aparține lui D, B aparține lui D. Deci, această bucățică din axiomă, că n-am terminat de scris toată axioma, așa, ne spune că dreapta conține cel puțin două puncte diferite. Păi dacă n-ar conține cel puțin două puncte diferite, dreapta s-ar reduce la punct și obiectele din grupul 2 sunt din, ca cele din grupul 1, absurd. Deci, cu alte cuvinte, dreapta conține cel puțin două. Și acum, axioma asta mai îmi spune următorul lucru foarte frumos. Există punctul C care nu aparține lui D. Deci cu alte cuvinte, în afară de, în momentul când iau dreapta aceasta D, ea conține cel puțin două puncte, dar precis în construcția asta pe care doresc eu să o creez, există și puncte care nu aparțin dreptei. Deci nu totul se reduce la o dreaptă. Deci, cu alte cuvinte, dreptele nu se reduc la puncte și nu totul se reduce la drepte. Adică, cu alte cuvinte, I3-ul îmi permite să gândesc mai departe, să elaborez sistemul mai departe, să creez planul. Deci, I4 va avea următorul enunț. Hai să îl înțelegem. Oricare ar fi A, B, C, A diferit de B diferit de C, bun, astfel încât nu există D cu A, B și C, mulțimea formată din A, B și C, inclusă în D, deci cu alte cuvinte, pentru orice trei puncte diferite care nu se află pe aceeași dreaptă, așa, există alfa, un plan, deci există un obiect din categoria aceasta, astfel încât A aparține lui alfa,
B aparține lui Alfa, C aparține lui Alfa. Și, bineînțeles, I5, ca să mergem în spiritul lui Hilbert, este exact la fel, adică oricare ar fi A, B, C, A diferit de B, diferit de C, diferit de A, astfel încât nu există o dreaptă D care să cuprindă toate punctele astea. Deci punctele astea sunt necoliniare, ca să spunem așa. Așa. Există, cu alte cuvinte să folosim simbolul, există cel mult alfa cu A aparține lui alfa, B aparține lui alfa, C aparține lui alfa. Deci, cu alte cuvinte, din I4 și I5, rezultă propoziție 2, oricare ar fi A, B, C, ca în I4, rezultă, există unic alfa, astfel încât mulțimea A, B, C este inclusă în alfa. Înțelegeți aici că scrie inclus în alfa sau? Bun. Deci, să facem o notație. Deci, în momentul când vom avea trei puncte diferite necoliniare, ABC, și acelea știu că creează un plan alfa, acel plan, prin definiție, îl voi scrie că este creat de A, B și C. Deci asta înseamnă, este o notație pentru planul determinat de A, B și C necoliniare. Bun. Hai să mai punem și I6. I6. Dacă două puncte A, B ale dreptei D sunt situate în planul alfa, deci să zicem că am un plan alfa și două puncte A, B, A diferit de B, A, B aparțin unei drepte D și A, B aparțin unui plan alfa. Rezultă, spune axioma aceasta, că întreaga dreaptă D este inclusă în alfa. Adică vreau să ne uităm puțin la acest enunț. El îmi spune ceva de genul ăsta. Dacă să zicem că așa ar arăta planul, asta este un desen doar care să vă ajute. Deci el nu trebuie să existe pentru voi. Nu se poate întâmpla să găsiți o dreaptă care să lovească planul A, să iasă pe deasupra planului, să țopăie, să ajungă în B și să plece pe sub plan. De fiecare dată când o dreaptă va avea două puncte într-un plan, va sta în întregime cuprinsă în plan. Să punem și axioma I7. I7 este ceva care... Deci toate astea le-ați văzut la școală, dar eu sunt obligat să vi le scriu. Oricare ar fi alfa, beta, cu alfa intersect cu beta, conține un punct A. Există B diferit de A. B aparține lui alfa intersect cu beta. Ce vrea să spună
chestia aceasta, că două plane, dacă au un punct comun, au o dreaptă în comun. Asta vrea să spună. Și cu alte cuvinte, un desen de tipul acesta nu e posibil. Desenul este așa. Să zicem că este un plan și îl desenez așa, ca un colț. Deci, nu se poate întâmpla ca planul alfa și beta să aibă numai punctul ăsta A în comun. Deci, de dată ce au un punct în comun, planele au o dreaptă în comun. Deci, de dată ce l-au pe A, îl mai au precis și pe B. Iar ultima axiomă din acest grup de axiome este evident cea care face să existe spațiu. Spune așa, există A, B, C, D astfel încât D nu aparține planului ABC. Deci mă urmăriți, da? Că iară văd că îmi sună telefonul. Mă auziți? E tot ok? Da, da. Da, vă auziți. Deci, această axiomă îmi spune că există spațiu. Există spațiu. Și acestea sunt axiomele de incidență. Deci tot ce am văzut de aici, de la I1 la I8, se numesc axiome de incidență. Se numesc axiome de incidență. Vor mai fi și alte axiome. Axiome de ordine, axiome de egalitate, așa, niște axiome care se numesc de continuitate și, în sfârșit, axioma care este cea care realizează geometria euclideană și, pe urmă, va fi o altă axiomă, negației cu care creez geometria neeuclideană. Eu propun ca acest curs să se oprească aici, la momentul în care am vorbit despre grupul axiomelor de incidență. Data viitoare, eu voi veni cu următorul lucru. Voi avea scrise în cursul numărul 2, la început, aceste axiome, ca să le avem scrise. Puteți să vi le scrieți și voi, că le vom folosi ca să obținem câteva rezultate de geometrie, care, după cum știți de acum, din ce v-am spus eu, nu este nici euclideană, nu este nici neeuclideană, deci este geometria care se numește absolută și numai atunci când vom introduce vom introduce axioma de paralelism euclidean și vom obține rezultate în care folosim axioma de paralelism euclidean, acel rezultat este de geometrie euclideană. Câtă vreme eu nu folosesc nicio axiomă de paralelism, rezultatul acela face parte din geometria absolută. Deci dacă eu o să vă demonstrez niște teoreme care țin cont numai de aceste axiome, înseamnă că acele teoreme sunt valabile atât în geometria euclideană, cât și în geometria neeuclideană. Vă rog să... Imediat. Așa, vă rog să-mi spuneți dacă totul este clar până acum. Da. Da, este. Este clar. Bun. Deci am văzut că ați fost 12 persoane din cele 14. Ce am să... Eu bineînțeles că... sau, de fapt, nu, sunteți 11 persoane. Cu mine sunteți 12. Deci, ce am să vă rog eu? Eu am să vă trimit acum
PDF-ul, am să vă trimit cursul, așa, și un mic comentariu legat de ce am făcut astăzi. Ce am să vă rog pe voi? Să începeți să vi le transcrieți frumos pentru partea de subiecte. Deci să vă apucați să le scrieți de mână, frumos, cu cuvinte de legătură, așa. Vă reamintesc că v-am trimis și un curs, ca să spunem așa, de fundamentele geometriei în format PDF. Da? Deci puteți să combinați lucrurile de acolo cu ceea ce vă spun eu la curs, astfel încât să vă faceți voi imaginea voastră. Deci imaginea pe care trebuie să o aveți până acum e că am unit cu axiomele de incidență obiectele. Am început să înțelegem cum sunt legate obiectele din cadrul grupelor de obiecte, adică obiectele de tip puncte, drepte, plane, spațiu, din punct de vedere al modului în care stau unele cu altele. Deci am văzut că dreptele nu sunt puncte, planele nu sunt drepte, spațiul nu este plan și că, mă rog, au proprietăți din astea care, de care mai ciudate, care de fapt alcătuiesc normalitatea geometriei euclidene. Și anume, dacă două puncte sunt într-un plan, dreapta care le conține este în întregime conținută în acel plan, adică nu țopăie în afară. Și ați văzut, așa arată lucrurile până acum. Dar de data viitoare începem să demonstrăm lucruri legate de aceste axiome. Totul este clar? Sau aveți întrebări de pus, vă rog frumos? Transcriem și problemele de la început? Da, vă rog frumos să scrieți totul. Adică tot. Deci nu pentru mine, deci atenție, nu pentru mine le scrieți, pentru voi. Da, eu ce doresc eu este ca voi, da, ca voi să înțelegeți lucrurile și în momentul când vi le transcrieți, nu le transcrieți așa, că doar nu sunteți copii mașini. Deci le transcrieți și vă întrebați de fiecare dată. Da? Și ca urmare, din modul în care încercați să le înțelegeți, vă dați seama dacă e ceva care n-a fost înțeles sau nu. Deci asta este problema. Ok? Da. Deci bine, noi o să lucrăm de acum în geometria absolută. Nu da, neapărat deci, ce ai cu da, ce, evident. Ceea ce lucrăm noi acum este din geometria absolută. Dar orice rezultat de geometrie absolută este și rezultat de geometrie euclideană. În același timp este și rezultat de geometrie neuclideană. Adică, de exemplu, când vom demonstra primul rezultat care o să-l demonstrăm, două drepte diferite au cel mult un punct comun. Pe acest rezultat ține și în geometria euclideană, ține și în geometria neuclideană. Dar eu vă propun că acum să ne oprim și continuăm miercurea viitoare. Da. Ok. Bine, la revedere. Am să închid așa. Orice comentarii, vă rog frumos, puteți să mi le scrieți și pe grupul de WhatsApp. Da, sigur. Ok. Bună ziua. Mulțumim mult. La revedere. Mulțumim frumos. La revedere. La revedere.